Și păream atât de etern. Și păream atât de etern atunci când desculți transportam pe tălpi neliniștea, când ne așteptam unii pe alții pe terase, cu sângele curgând în răsfăr, iar clipele se zbenguiau prin pahare, precum un banc de gupii tineri. Și păream atât de etern atunci când moartea era doar halucinația unui Merlin ateu, iar pâclele o paradă de piei în care aruncam râzând cu beri și cu mere verzi pitice. Orbi. Chiar nu ați înțeles nici acum că toate camerele casei voastre se vor goli rând pe rând, precum ochiurile uscate ale unui fagure. Cum de sunteți atât de orbi, încât să nu vedeți cea mai glorioasă clădire din oraș, înconjurată de brazi înalți, plantați expres pentru a întreține iluzia vieții, în jurul căreia se rotește un trenuleț ca un vierme verde? Voi nu știți că aici e o lume antifonată cu perne albe, a cărei promisiune o purtăm în carne? Aici pulsul îți bate în gât, pungile în care te scurgi încet, atârnă grele pe lângă paturi, iar privirile prăfuite te fixează din niciunde. Bolnavii din salonul de pe partea stângă sunt prinși într-o cursă de cai. Pariezi pe cel mai slab. Monitoarele piuie și, la fiecare schimbare a zigzagului de pe ecran, cu haina udă, lipită de spate, cu gura scrum, te balancezi în pantofii ce-ți par acum mai mari cu un număr. Rând. Boala e obscenă. Toate pudorile s-au dus pe apa sâmbetei și stai în Pampers ca un zeu cu bagnota de 5 lei în cartea de rugăciuni, dacă mai ești suficient de norocos încât să o mai poți strecura în buzunarul infirmierei care urmează să te schimbe. Afară e atât de cald, zambilele au înflorit, doi se înjură într-un giratoriu, comercianții își fac calcule, o individă trece țanțoșă cu ochelarii ei de firmă și vorbește tare la un telefon cât o hartă. Îți aprinzi o țigară și aștepți semnul acela. Ca pe o bombă. Puținul rămas. Roadem cu credința unor câini de pe lângă cantină, puținul rămas pe oasele lui Dumnezeu. Stau sub plapuma cărnii și tremur de frig. Mă fac ghem și mi-ascund bătrânețea ca pe o vină. Nu mai pot dormi pe partea stângă. Când plouă, aici zgomotele se umflă și le văd cum alunecă ca niște vieri ireali într-un abis marin. M-am depravat de spaimă. Faptul că existi e unicul meu ascunziș. Și stau aici, ca într-o cabină telefonică, fără povea, cu tălpile lipite de geamuri, așteptând, cu degetele transformate în șerpi de apă.